Bună seara tuturor! Dumnezeu să vă binecuvinteze! Vă salut pe toți cu toată dragostea în numele Domnului Iisus. Psalmul 130. Din fundul adâncului te chem, Doamne. Doamne, ascultă-mi glasul, să ia aminte urechile Tale la glasul cererilor mele. Dacă ai păstra, Doamne, aducerea mintea nelegiuirilor, cine ar mai putea sta în picioare, Doamne? Dar la Tine este iertare ca să fii de temut. Eu nădăjduiesc în Domnul, sufletul meu nădăjduiește și aștept făgăduința Lui. Sufletul meu așteaptă pe Domnul mai mult decât așteaptă străjerii dimineața. Da, mai mult decât așteaptă străjerii dimineața. Israele, puneți nădejdea în Domnul, căci la Domnul este îndurare și la El este belșug de răscumpărare. El va răscumpăra pe Israel din toate nelegiuirile Lui. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, în numele Domnului Iisus, ne închinăm înaintea Ta acum cu toată inima. Și cu tot ce suntem vrem să spunem mulțumim că suntem în viață și că avem pace. Recunoaștem că lucrurile acestea vin de la Tine. Mulțumim că putem să fim aici și în stare să auzim cuvântul Tău. De aceea alegem cu toată inima acum să ne deschidem sufletul ca să-L primim în ființa noastră. Cuvântul Tău, care este viu și lucrător, să atingă viața și ființa fiecăruia dintre noi. Și, Doamne, fiecare, după starea pe care o are în seara aceasta, să poată să se prindă cu nădejde de promisiunile pe care Tu le ai pentru fiecare dintre noi. Chemăm sângele Domnului Iisus să acopere locul acesta în întregime. Chemăm prezența manifestată a Dumnezeului Triunic peste tot ceea ce suntem noi, duh, suflet și trup. Și viața și ființa noastră se aparțină lui Dumnezeu. Iar El să fie înălțat în viața noastră ca Domn și stăpân absolut în toate lucrurile. În numele Domnului Iisus ne-am rugat prin Duhul Sfânt. Amin. Titlul mesajului din seara aceasta este acesta: Eu și răscumpărarea lui Dumnezeu. Dragii mei, e interesant să ne uităm fiecare dintre noi la următorul fapt, simplu de constatat: a mai trecut o vară, s-a mai dus, am așteptat-o să vină și așa de repede a trecut. Știți la ce mă gândeam zilele acestea când eram așa în momente de profundă meditație în mijlocul durerilor? Că viața trece foarte repede. Viața trece foarte repede. Apare o singură problemă: trece cu rost sau fără rost? Lăsăm ceva în urmă sau nu se știe că am existat? Fiecare dintre noi trebuie să-și pună întrebarea aceasta: ce las eu în urmă? Dacă e să plec, ce las în urmă? Nu dacă, când plec. Când plec, nu dacă. Pentru că toți plecăm. Doar la rândul cetei noastre. Dar toți plecăm. Primul lucru pe care ar trebui să-l fac pentru sufletul meu, ar trebui să mă asigur că sufletul meu este mântuit. Că sufletul meu este iertat, că sângele lui Iisus Hristos, Domnul, m-a spălat de orice păcat, că am nașterea din nou, că sunt copilul lui Dumnezeu și că am viață veșnică. Ăsta este primul lucru pe care trebuie să-l am și pe care trebuie să-l las. Dacă nu las lucrul acesta, credeți-mă că de aici încolo toate celelalte sunt non-valori. De ce?
Pentru că atunci când cineva l-are pe Dumnezeu în el și afirmă cu tărie și cu credință că el este copilul lui Dumnezeu, născut din nou și este proprietatea lui Iisus Hristos, persoana aceea are veșnicia. Repet, persoana aceea are veșnicia. Dacă nu ai veșnicia aici, în adâncul tău, celelalte nu contează. De ce? Pentru că tocmai spuneam, toate trec foarte repede. Toate. Și bucuriile trec repede. Pare să că necazurile și durerile inimii trec puțin mai greu. Dar atenție, și asta trece. Toate trec. Singurul lucru care rămâne este Dumnezeu pe tron. Dumnezeu pe tron. Textul nostru, Psalmul 130, este o cântare a treptelor. De nenumărate ori s-au spus aici ce înseamnă treptele acelea, cum la urcarea în templu, pentru drumul care ducea până în templu, sunt o grămadă de trepte de diferite înălțimi, de diferite lățimi, care au un singur scop: să-i ajute pe oamenii care urcă spre templu să rupă ritmul vieții lor și să realizeze că se duc să se închine lui Dumnezeu. Erau psalmi pe care ei stăteau pe anumite trepte și recitau. De ce? Să-și aducă aminte și să conștientizeze de următorul lucru, că se duceau la casa lui Dumnezeu. Se duceau să se întâlnească cu Dumnezeu. Am stat pe treptele acelea, foarte interesante. De la o treaptă lată de 2 metri, 3 metri, până la o treaptă lată de, cât acolo, 30 de centimetri, doar cât să-ți pui piciorul. Trebuia să te oprești, opa, stai. Și rolul acestor trepte era să te aducă în fire. Să înțelegi că urmează să te duci într-un loc special, că urmează să te întâlnești cu cineva special și trebuia să te pregătești. Titlul mesajului este acesta: Eu și răscumpărarea lui Dumnezeu. 3 puncte mari sunt în textul acesta, și anume: 1 este iertarea lui Dumnezeu, al doilea este speranța sufletului în făgăduințele lui Dumnezeu și punctul 3, El, adică Dumnezeu, este îndurare, belșug de răscumpărare din toate nelegiuirile noastre. Iată aici câteva gânduri pe care le vom avea. 1. Iertarea lui Dumnezeu este aceasta. Cuvântul spune așa: din fundul adâncului te chem, Doamne. O stare spirituală sufletească deplorabilă, din fundul adâncului, o figură de stil care sugerează dificultățile sufletești ale omului. Auziți? Din fundul adâncului. Adică cumva dintr-un loc de unde mai de jos nu se poate. Mai jos de punctul acela nu mai există nimic. Ce înțelegem de aici? Este că indiferent de starea sufletească pe care o ai, indiferent de luptele pe care le ai, indiferent de conflictele interioare, de ispitele care vin, de problemele cu care te confrunți, chiar dacă ești acum în acel loc de jos, punct terminus, de acolo, exact din locul acela, tu poți să faci următorul lucru, și anume să strigi către Dumnezeu. Auzi ce spune acest om al lui Dumnezeu? Din fundul adâncului te chem, Doamne. Din fundul adâncului. De câte ori în viață ai avut momente în care ai spus: nu mai știu ce să fac, nu știu cum să mă uit la situație, nu știu cum să mă uit la lucrurile din viața mea, nu știu să le gestionez, nu mai am energie să le gestionez, nu mai știu cum să rezolv problemele, nu mai știu cum să mă uit la lucrurile astea, nu mai pot. A avut cineva vreodată genul acesta de stări? E cineva pe aici? Câțiva. Super. E despre noi, despre mine și despre tine. Avem o șansă fantastică ca Dumnezeu să ne audă chiar de acolo. Sunt aici 4 lucruri pe care le-am văzut. 1 este o stare spirituală sufletească deplorabilă, este
un glas, o cerere. Auzi ce spune? Ascultă-mi glasul. Ascultă-mi glasul. Știi ce înseamnă asta? Înseamnă că indiferent de circumstanța pe care o ai și în care te afli și care durează de vreme bună, indiferent dacă tu îți ridici glasul și strici către Dumnezeu, Dumnezeu aude. Versetul 3, este punctul 3 de la punctul 1, zice așa: dacă ai păstrat, Doamne, aducerea mintea nelegiuilor, cine ar putea sta în picioare, Doamne? Oameni buni, de-a lungul timpului, în istoria oamenilor, oamenii au știut următorul lucru. Când conștiința lor era încărcată cu grămezi de fapte și acțiuni, nevoia disperată a omului era să-și golească lucrul acesta și să aibă conștiința curată. De ce? Pentru că Dumnezeu a pus în om gândul veșniciei. Nevoia după relegarea omului de Dumnezeu este prezentă în fiecare ființă umană. Fiecare ființă umană are nevoie să fie relegat de Dumnezeu cu adevărat. Nu există om de pe fața pământului care să nu aibă nevoia aceasta. Ea este înăuntru, chiar dacă oamenii se uită la ea și nu știu să o decodifice, ea este acolo. De ce? Pentru că a pus-o Dumnezeu. Din dotarea standard, Dumnezeu a pus în oameni lucrul ăsta. Dumnezeu vrea ca oamenii să-L caute pe El. Dar cel mai tare lucru care îl prezintă aici acest om al lui Dumnezeu zice așa: dacă ai păstrat, Doamne, aducerea mintea nelegiuirilor. Oameni buni, pentru cei care înțeleg valoarea jertfei Domnului Iisus, pentru cei care înțeleg valoarea păcii pe care ți-o dă Dumnezeu, valoarea bucuriei mântuirii, nu poți, dacă îi spui asta unui om, dacă Dumnezeu ar ține în socoteală toate păcatele noastre, ar fi crunt. Unul care nu înțelege nimic se uită la tine și zice: ok, da, poate, dar nu înțeleg nimic. De ce? Pentru că el n-a avut niciodată trăire interioară și conștientizarea faptului că iertarea aduce libertate. Iertarea aduce pace. Iertarea aduce bucurie. Iertarea aduce chef de viață. Dacă n-ai chef de viață, unul din punctele la care trebuie să te uiți este că sunt păcate care îți fură viața. Nu poți să te joci cu lucrurile astea. De multe ori cosmetizăm lucruri, le dăm cu farduri și încercăm să le prezentăm cumva. Nu! Păcatul în inima noastră fură pacea. Păcatul în inima noastră fură viața care vine din Dumnezeu și care trebuie să ne umple și să curgă. De aceea, dacă n-ai avut de mult timp manifestat în inima ta pacea lui Dumnezeu, bucuria mântuirii, uite-te dacă nu cumva sunt lucruri care trebuie să le cureți. Există o speranță fantastică. Un adevăr salvator este aici în versetul 4. Auziți, dar la tine este iertare. Dar la tine este iertare. Cine crezi că este prima persoană sub soarele acesta și în universul acesta care trebuie să ne ierte pe noi de păcatele noastre? Doar Dumnezeu. Următoarea persoană, care crezi că este următoarea persoană care ar trebui să te ierte de păcatele tale? Tu însuți. Pentru că sunt oameni care spun, și nu vă imaginați cum arată lucrul ăsta, nu pot să mă iert. Dar o spun cu așa o tărie, cu așa o trăire, cu așa o convingere, cu așa o remușcare. Și pur și simplu, la un moment dat, încerci să le explici: uite, Dumnezeu a făcut toate lucrurile astea. Dumnezeu este sfânt, Dumnezeu este drept, Dumnezeu este foc mistuitor și totuși s-a arătat o dragoste pe care nu o poți pricepe. Dumnezeu a făcut asta. Ești tu mai sfânt ca Dumnezeu? Nu, dar tot nu pot să mă iert. Am găsit zeci de oameni în viață
Am încercat să le spun despre iertarea lui Dumnezeu, mi-am dat toate talentele spirituale. Și nimic. Pentru că în mintea omului diavolul vine și lucrează. Și un lucru care are o dimensiune anume, îl face atâta. Și oamenii sunt apăsați de sentimentul propriei lor neiertări. Dacă în seara aceasta inima ta este prinsă de lucrul ăsta, pentru că falimentul s-a repetat la nesfârșit și parcă din adâncul și din fundul mocirlei nu mai poți să ieși, aș vrea să-ți spun un lucru. Dumnezeu este grabnic să te ierte. Și Dumnezeu mai este grabnic să te ierte cu toată neiertarea pe care ți-o dai. Ceea ce va trebui să faci cu ea este că va trebui să înveți să o gestionezi între tine și Dumnezeu, ca Dumnezeu să poată să te schimbe. A treia iertare de care avem nevoie este iertarea pe care trebuie să ne-o dea acei oameni cărora le-am greșit. Dar iertarea principală este iertarea care vine de sus. Dacă nu ai înăuntru iertarea lui Dumnezeu care îți aduce pace, convingerea faptului că ești curățit, convingerea faptului că ți se dă a doua șansă, celelalte n-au nicio putere. Al doilea punct este acesta. Dar vreau să închei punctul 1 cu acest cuvânt. În versetul 14 spune așa: dar la tine este iertare. Dar la tine este iertare. Când? Acum. Iertarea la Dumnezeu pentru mine și pentru tine este acum. Una din marile minciuni pe care le cărăm de multe ori este că trebuie să mai facem ceva. Nu, noi nu putem face nimic pentru iertare. Iertarea este deja împlinită. În Hristos, acum 2000 de ani, toate păcatele oamenilor din trecut, din timpul lui și din timpul care avea să urmeze până când se încheie pământul, toate au fost iertate. Problema apare că în momentul în care cineva înțelege și continuă să păcătuiască voit, conștient, adânc, acolo apare marea problemă. Dar orice om care se pocăiește din toată inima și se curăță, primește iertare. Un lucru pe care l-a spus Beni și de care vreau să mă leg este teama de Domnul, respectul față de Dumnezeu. Auzi ce frumos spune aici cuvântul, dar la tine este iertare, ca să fii de temut. În ce sens? În sensul în care înțelegi și apreciezi că Dumnezeul cel drept, sfânt și foc mistuitor, care ar fi putut să te nimicească imediat, n-a făcut-o. N-a făcut-o. De ce? Pentru că acum vrea să-ți ofere iertare. Și în timp ce tu recunoști lucrul acesta, îți ceri iertare de păcatul tău, ești curățit, răspunsul tău la iertarea pe care Dumnezeu ți-o dă se numește respect. Dorința de a nu continua să trăiești în păcat. Dorința de a te lupta cu păcatul ca să birui. Punctul 2 este acesta: speranța sufletului în făgăduințele lui Dumnezeu. Auziți ce frumos spune aici omul lui Dumnezeu? Eu nădăjduiesc în Domnul. Eu. Spune împreună cu mine: eu nădăjduiesc în Domnul. Încă o dată. Eu nădăjduiesc în Domnul. Eu personal. Nu mama, nu tata, nu copiii, nu soția, nu soțul, nu bunicii, nu ancestralii, nu. Eu. De ce? Pentru că este relația mea cu El.
și relația mea cu El este într-un anumit mod. Eu nădăjduiesc sau sper, am această speranță viabilă în El. Totul este la persoana întâia. Eu nădăjduiesc în Domnul. Apoi, sufletul meu nădăjduiește în El, versetul 5. Acolo este o stare foarte interesantă, auziți. Sufletul meu așteaptă pe Domnul mai mult decât așteaptă străjerii dimineața. Câți dintre voi, bărbații, ați făcut armata? Super. Ați făcut de strajă. Ați băgat planton. Cea mai grea strajă este considerată, probabil de cei mai mulți, straja de la ora 3 la 6. De ce nu de la 12 la 3? Că mai bagi o tură de somn, mâncați așa. Și bateriile care sunt goale se încarcă. Dar dacă îți începi ziua de la ora 3 și urmează să te culci a doua zi la 3, doare. Și omul lui Dumnezeu vine și spune, auziți ce frumos, eu te aștept pe tine cum străjerii ăștia așteaptă un lucru, să vină dimineața. Știți cum se numește asta? O așteptare activă, o așteptare implicată. Ca unul care am făcut strajă și am făcut-o destul, când cădeam de la 3 la 6 dimineața, aveam șansele totale să văd cum se ridică soarele pe pământ. Dar în timp ce el se ridica, eu coboram. Aveam o singură dorință, să vină dimineața. Știți cum e lucrul acela? Este o ardoare interioară foarte puternică. Mai un pic, mai un pic, mai un pic. Și pentru că n-aveam nici ceas, imaginați-vă ce trăiri aveam. Mai un pic. În maniera aceasta, oamenii care îl caută pe Dumnezeu îl așteaptă. Cu o sete care nu poate fi ostoită. Cu o căutare care nu se oprește. Cu o foame care nu poate fi împlinită niciodată. Pentru că este o așteptare conștientă, voită, activă. Atenție, care te consumă pe din lăuntru. Făgăduințele sau promisiunile lui Dumnezeu sunt sursa noastră de viață spirituală, psihică, fizică, financiară, materială, relațională, la toate nivelele. Omul lui Dumnezeu aștepta promisiunile lui Dumnezeu. Această carte se numește cum? Cuvântul lui Dumnezeu. Ce conține ea? Promisiunile lui Dumnezeu. Pe ce ne bazăm noi credința? Pe promisiunile lui Dumnezeu. Tot ce suntem noi se așează pe promisiunile lui Dumnezeu. Oamenii lui Dumnezeu au învățat de-a lungul timpului că singura șansă ca să poată să biruie în circumstanțele vieții este acestea, să-L creadă pe Dumnezeu pe cuvânt. Dumnezeu este singurul vrednic care poate fi crezut pe cuvânt. Relațiile oamenilor pot ține un timp, unele mai mult, altele mai puțin. Relațiile oamenilor se clădesc pe încredere, dar ați văzut că încrederea nu ține foarte mult de multe ori. Nu. Suntem așa de perisabili. Suntem așa de copii bătrâni. Singurul vrednic de încredere este Dumnezeu. Și omul lui Dumnezeu zice, făgăduințele tale. Prin credință primim toate promisiunile cuvântului. Toate promisiunile sunt primite prin credință. Eu îl cred pe El pe cuvânt pentru situația aceasta și știu că El are răspuns pentru problema mea. Pune sus, te rog, Evrei 11:33. Evrei 11:33.
Prin credință au cucerit ei împărății, au făcut dreptate, au căpătat promisiuni, au astupat gurile leilor. Prin credință au primit ce? Promisiuni. Dumnezeu promite și ceea ce Dumnezeu promite, înfăptuiește. Întotdeauna se întâmplă așa. De ce? Pentru că Dumnezeu este credincios. Dumnezeu nu poate să mintă. Dumnezeu nu are cum să mintă. Punctul 3 este acesta. La el este îndurare, belșug de răscumpărare din toate nelegiuirile lui Israel. Înainte de a intra în punctul 3, vreau să fac să adun lucrurile în felul următor, și anume, primele două puncte sunt la persoana întâi, eu. Am nevoie de ridicare din adânc, am nevoie de făgăduințe, eu personal am nevoie de tot ajutorul lui Dumnezeu pentru toate lucrurile din viața mea. Aici găsim principia lui Dumnezeu de lucru individual cu fiecare om, cu fiecare suflet care îl caută. La punctul 3 găsim lucrarea de răscumpărare a lui Dumnezeu pentru Israel, pentru neamuri, pentru biserică. Și punctul 3, la el este îndurare. Iată aici câteva lucruri foarte interesante. Israel, neamuri, biserică, toate. Nădejdea mea este în Domnul. La el este răscumpărare. La el este răscumpărare. La el este îndurare. La el este belșug de răscumpărare. Wow! Dar de ce nu era suficient să spună omului Dumnezeu, la Dumnezeu este răscumpărare, punct? Era ceva mai puțin sau trebuia nuanțat puțin? Eu cred că nu trebuia făcut nimic. Pentru că pentru Dumnezeu sau la Dumnezeu cuvântul da este da și cuvântul nu este nu. Dar belșug de răscumpărare, în opinia mea, este un cuvânt care nuanțează adevărul acesta, care oricum este etern și imuabil. Avem nevoie pentru mintea noastră. Și știi cum se întâmplă asta? După ce ai căzut sau ai dat cumva, ai dat-o de erupto, ai făcut ceva, ai spus ceva, te-ai purtat cumva, ai făcut lucrurile cumva, urmează momentul adevărului, când trebuie să te rogi și să spui lucrurile în și spui, nu din nou. Nu din nou. Câți dintre voi ați trăit asta? Să înduri rușinea aceasta în care te duci în fața lui Dumnezeu și să spui, din nou. Omul lui Dumnezeu zice, la Dumnezeu găsești belșug de răscumpărare. Spune-mi, te rog, cumva ți se pare interesant acum? Nu este doar răscumpărare, punct. Nu, este belșug de răscumpărare. E același lucru, doar spus pentru urechile și mințile noastre altfel. De ce? Pentru că Dumnezeu te așteaptă și te primește așa cum ești. Iar pentru tine și pentru mine în seara aceasta trebuie să înțelegem un lucru. La el găsim belșug de răscumpărare. Și un ultim lucru, el este răscumpărat, la el este răscumpărare, fiți atenți, din toate nelegiuirile lui Israel. Aici intră Israelul de atunci, intră neamurile care au urmat, intră biserica, intră pământul. La el este această răscumpărare. Și acum se pune întrebarea simplu, când a fost realizată această răscumpărare? De la creație până la cruce și de la cruce până acum, unicul plan al lui Dumnezeu a fost jertfa lui Iisus Hristos. Pune-te, rog frumos sus, Isaia 7:14, ca să vedem un cuvânt profetic al lui Dumnezeu dat în direcția aceasta. De aceea Domnul însuși vă va da un semn. Iată, fecioara va rămâne însărcinată, va naște un fiu și îi vor pune numele Emanuel. Dumnezeu este cu noi. Este un cuvânt profetic care apare
în istoria oamenilor cu vreo 600-700 de ani înainte de momentul în care avea să se nască cel profețit. Pune-te, rog frumos, sus Matei 1, 21 cu 23. Matei 1, 21 cu 23. Iată acolo cuvântul. Ca să vedem de ce există acea răscumpărare din toate lucrurile. Ea va naște un fiu și vei pune numele Iisus, pentru că El va mântui pe poporul Lui de păcatele sale. Toate aceste lucruri s-au împlinit, s-au întâmplat ca să se împlinească ce vestise Domnul prin prorocul care zice. Iată firul roșu. Pune-te, rog, Roman 3, 21 și 25. Romani 3, 21, 25. Dar acum s-a arătat o neprihănire pe care o dă Dumnezeu fără lege. Despre ea mărturisesc legea și prorocii. Și anume neprihănirea dată de Dumnezeu care vine prin credința în Hristos Iisus. Pentru toți și peste toți cei ce cred în El. Nu există nici o deosebire. Pentru evrei, pentru neamuri, pentru biserică, pentru toată lumea. Neprihănirea pe care o dă Dumnezeu vine prin credință. Mai departe, și anume neprihănirea dată de Dumnezeu care vine prin credință, căci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Și suntem socotiți fără plată prin harul Său, prin răscumpărarea care este în Hristos Iisus. Pe El, Dumnezeu l-a rânduit mai dinainte să fie prin credința în sângele Lui o jertfă de ispășire ca să-și arate neprihănirea Lui, căci trecuse cu vederea păcatele dinainte, în vremea îndelungii răbdări a lui Dumnezeu. Iubiții mei, în toate aceste versete avem prezentat planul lui Dumnezeu de mântuire, opera lui Dumnezeu de mântuire. Acum, pentru că suntem la masa Domnului și urmează să luăm cina, aș vrea să te întreb care este starea ta, care este trăirea pe care o ai, care sunt luptele cu care te confrunți, care este dorința inimii tale de a merge mai departe și de a nu te lăsa prins în lucruri. Dacă înțelegi că este mai mult pentru tine, că Dumnezeu are promisiuni pe care vrea să le facă și să le împlinească în dreptul tău, ele sunt scrise deja aici. Tu trebuie să ajungi prin credință într-o creștere spirituală constantă, să-L crezi pe Dumnezeu pe cuvânt, ca Ele să lucreze pentru tine. Nu trebuie să alergi în altă parte, tu ai cuvântul și în cuvânt vei găsi tot ceea ce trebuie scris. Am să vă citesc ceva ceea ce pe mine m-a binecuvântat astăzi și cred că vă va binecuvânta pe fiecare în parte. Moise a urcat așadar încă o dată muntele. Moise a stat acolo cu Domnul 40 de zile și 40 de nopți. N-a mâncat deloc pâine și n-a băut deloc apă. Și Domnul a scris pe table cuvintele legământului, cele 10 porunci. Doresc să-ți spun că ai parte de o a doua șansă. Ai fost probabil odată pe înălțimi și ai experimentat ceva glorios acolo. Totul s-a sfârșit însă rău. Se pare că te vei fi mâniat în inima ta și acum tablele de piatră sunt doar bucăți întinse pe jos. Sunt aici pentru a-ți spune că ai parte de a doua șansă. Domnul i-a spus lui Moise, urcă din nou pe munte și îți voi arăta slava mea. Dumnezeu îți spune și ție că poți urca a doua oară pentru că este gata să rescrie totul. Nu lăsa trecutul tău să-ți determine viitorul. Slava lui Dumnezeu este destinul tău. Moise a urcat din nou pe munte pentru alte 40 de zile și 40 de nopți, fără să mănânce și fără să bea ceva. De data aceasta însă, când a coborât, povestea lui era cu totul alta. Viitorul tău poate fi diferit față de trecutul tău, indiferent de ce s-a întâmplat în trecut. Și am să citesc încă o dată. E pentru tine. Viitorul tău poate fi diferit față de trecutul tău, indiferent de ce s-a întâmplat în trecut.
Dumnezeu trasează o cale care să te conducă spre slava Lui. Lucru ce întrece orice ai experimentat până acum. Urcă muntele a doua oară. Urcă muntele a doua oară. Urcă muntele a doua oară. Amin. Nu am niciun dubiu că Duhul lui Dumnezeu a vorbit inimii tale. Nu am niciun dubiu că Dumnezeu are cu tine ceva. Nu am niciun dubiu că dacă ai o minte deschisă și o inimă doritoare, în seara aceasta poți să primești ce are Dumnezeu de la tine. De ce? Pentru că Dumnezeu este credincios. Pentru că Dumnezeu este bun. Pentru că Dumnezeu te iubește și te-a iubit. Problema este că tu nu te-ai iubit și tu nu te iubești cum te iubește Dumnezeu. Și când spun lucrul acesta, nu mă duc în ideea aceea narcisistă în care mă iubesc, îmi dau și îmi fac, că centrul universului sunt eu și totul se învârte de jur împrejurul meu. Fals. Nu. Ci mă iubesc cu dragostea lui Dumnezeu care îmi spune, omule, oricât ar fi de greu păcatul tău, oricât ar fi de puternică legătura diavolului de peste viața ta, oricare ar fi trecutul pe care l-ai avut și de care ți este rușine și care vine peste tine și te macină. Oricare. Dar nu este nicio cinste în tot ce ai făcut, nicio cinste, o rușine groaznică. Dar în seara aceasta trebuie să-ți spun un lucru. Pentru sufletul tău este belșug de răscumpărare. Pentru sufletul tău este belșug de răscumpărare. Și am să spun din nou, pentru sufletul tău este belșug de răscumpărare. Ce vei face cu el? Ce vei face cu el? Nu vei mai putea să spui că nu știi, că n-ai auzit? Nu. Într-o seară ca aceasta, de 4 septembrie 2022, într-un loc liniștit, drăguț, într-o atmosferă de pace, ți s-a spus încă o dată că pentru tine există șansă, că pentru tine există multe șanse. Doar că alegerea este în mâna ta, nu în mâna lui Dumnezeu. Indiferent cu ce te-ai luptat, indiferent ce te-a chinuit, indiferent ce nemernicie ai făcut, este belșug de răscumpărare. Eu am nevoie de asta. Eu am nevoie de asta în fiecare zi. Eu am nevoie de asta. Tu ai nevoie?